Bună ziua! Astăzi, 27 ianuarie 2025, vă prezentăm în continuare tâmplărie din aluminiu executată de Aluminiu Concept SRL. De data asta aici avem o tâmplărie batantă cu montaj profesional. Această tâmplărie, dacă o să observați, că nu se vede nicio balama. Deci e o tâmplărie pe seria E67 cu balamale ascunse. Pentru deschiderea ferestrei, acționăm mânerul către sus și deschidem fereastra, da? Prima foaie. Pentru că este în două canate. Pentru cea de-a doua, acționăm acest zăvor și o deschidem și pe cealaltă. Avem un zăvor și la partea de sus, care era deschis deja. Și acum se văd balamalele ascunse la partea de jos și la partea de sus. Această tâmplărie, la fel ca și liftant-glisantele pe care vi le-am prezentat mai devreme, sunt montate cu montaj tip profesional. Închidem acum fereastra, o închidem prima dată pe cea din stânga, această cercevea a ferestrei se deschide numai la nevoie, acționăm mânerul blocator în jos și apoi închidem fereastra din dreapta, partea mobilă. Acționăm mânerul în jos și am închis fereastra. Pentru aerisire putem să folosim deschiderea oscilobatantă. Asta e o fereastră mobilă în două canate cu deschidere oscilobatantă. Adică acționăm mânerul către sus, poziția orizontală s-a deschis și mai acționăm mânerul încă o dată și o deschidem pe verticală, adică oscilobatant. Din nou vă spun că această tâmplărie are un montaj profesional, așa cum se observă aici. Avem niște cleme de prindere care se prind pe spatele tocului pentru a nu găuri tâmplăria. Și spuma pe care o folosim aici este o spumă cu celulă închisă. Din nou vă spun că montajul profesional presupune bariere de vapori interior-exterior, adică această barieră de vapor care este și la exterior. Vă mulțumim!